Astăzi este sâmbătă 17 mai și se votează în diaspora, așa că am decis să facem o excursie de 2 zile până în Preveza. Gata, am votat! Este clar că am votat pro-european, pentru că vrem să continuăm să călătorim liber. Exact. Cred că putem să și spunem, votăm Nicușor Dan. 100%. Yeah. Deci avem aici inculpatul care ne-a încuiat afară. Efectiv. Partem în pată. Nicopolis, supranumit și orașul Victoriei, unde istoria și arta se împletesc sub soarele Greciei. La doar câțiva kilometri nord de Preveza se întinde Nicopolis, orașul fondat de Octavian Augustus în anul 29 înainte de Hristos. Spre deosebire de marile teatre în aer liber, odeoanele erau adesea acoperite, fiind potrivite pentru spectacole mai intime. Acheron Springs, din nord-vestul Greciei, în regiunea Epirus. Acheronul nu este doar un râu. În mitologia greacă era unul dintre cele 5 râuri ale Infernului, o cale pe care sufletele o traversau în drumul lor spre Hades. Și sincer chiar se simte că e puternic, energetic. Da. Și abia aștept să... Bună dimineața! Neața! Astăzi este sâmbătă 17 mai și se votează în diaspora, așa că am decis să facem o excursie de 2 zile până în Preveza. O să mergem să vizităm portul, să mergem și cum se numea obiectivul turii. Mergem la niște izvoare foarte frumoase, la o plajă foarte frumoasă și o să vă zicem numele atunci. Până atunci ne așteaptă vasul nostru personal, bineînțeles. Da, și cu cei 200 de angajați care clar sunt acolo doar ca să urcăm noi mașina pe... Nu, ceilalți nu sunt cu noi, sunt angajații noștri. Da, luăm feribotul până acolo, bineînțeles. O oră jumătate și de acolo mai avem încă o oră jumătate până la secția de votare, dar contează și de asta o facem. Exact, adică ne-am luat practic o zi liberă doar pentru asta. Două. Am zis să stăm și peste noapte dacă tot mergem până acolo. Da, pentru că era foarte obositor, adică ajungeam să facem undeva la 7 ore dus întors doar pentru asta. Am venit jumătate de oră cu mașina și până aici, în port. Și da, suntem excited să vedem noul oraș. Și cum se votează în diaspora, că n-am făcut asta niciodată. Da, corect, și asta. Nu m-am gândit. Gata, am parcat mașina. Haideți să o găsim pe Poca, pentru că de obicei așa se face aici pe feribot. Urci mașina singur ca și șofer și apoi pasagerii o încurcă pe altă parte. Ne-am întâlnit, am fost până la bar, ne-am cumpărat un ceai de mere și scorțișoară, deci aș vrea să-l puteți mirosi, pentru că miroase genial. Da. Și tu ți-ai luat un croissant? Croissant cu banane și ciocolată. Da. Sigur sunt banane acolo, vă dați seama, nu? Și avem și cafea to go, luată de acasă. Da. Într-un pahar foarte drăguț. Inițial a fost o budincă aici, am cumpărat-o de la Lidl. Și am rămas și cu păhărelul, care e așa, tradițional. Care a fost 1 euro, parcă a fost foarte... 1,50 euro. 1,50 euro. Da. Și suntem așa, ne bem cafeaua și ceaiul în iahtul nostru de câteva milioane de euro, probabil, costă acest feribot, cu acest view drăguț. Mai devreme am văzut și cetatea pe care am vizitat-o. Da. Poate vă arătăm la întoarcere. Și în cazul în care nu știați cum funcționează ideea de feribot, uitați și cum se transportă mașinile și cele de mare tonaj și cele mici și motociclete. Efectiv poți să găsești orice aici. Da. E și o mașină de înghețată, cred. Da, pe asta e etajul pentru... Bine, asta cred că e al lor. Mașinile mici sunt mai la primul etaj de jos, unde am fost eu. Da, este posibil. Ideea este că feriboturile sunt concepute să transporte greutăți extraordinar de mari. La început mi-a fost frică că ne scufundăm, dar mi-am dat seama că nu e cazul când am văzut ce este aici. Da, și cred că cam atât, nu? Da, și e și confortabil aici, adică dacă dau așa pe rapid, imaginați-vă că tot etajul ăsta al feribotului e bar.
Da, exact. Ai unde să stai. Da, și ăsta e mult mai fancy față de primul pe care l-am luat. Parcă era așa mai cheap. Mai low cost. Low cost. Da. Și încă un tip. Dacă vreți să mergeți cu feribotul, nu așteptați până ajungeți în port. Întotdeauna luați-vă biletele online pentru că puteți plăti la jumătate de preț. Da. Și dacă luați și returul, aveți și 10% reducere. Deci noi 60% pe... cum ar veni. Da, noi pe toată excursia asta ar fi trebuit să dăm 147 de euro, dar am dat 76. Așa că e super deal. De banii aia puteți să mâncați sau să luați suveniruri. Mai bine, dacă nu știți care e site-ul, ne scrieți nouă în comentarii și vi-l dăm, decât să veniți la port, să vă luați direct de aici, că nu se merită. Este super scump, da. Cam atâta. Ne vedem din Gumetisa. Ia. Am ajuns în port, în sfârșit, după o oră jumătate. Da. A trebuit să... De fapt, am filmat dinăuntru, nu? Da, a trebuit să stăm înăuntru, pentru că a fost destul de răcoare. Ce am văzut pe drum? Am văzut delfini. Da. Și să batasem aici niște imagini rapide. I-am văzut de departe, într-adăvăr. Inițial am crezut că e nebun, sincer. Credeam că e ceva care plutește, dar de fapt chiar sunt delfini. Și am făcut un mic research și am văzut că apa are o adâncime de între 20 și 60 de metri. Și atunci m-am gândit că sunt șanse foarte mari să mor înnecată. Pe vas. Da. Nu știu să not, again, și de asta, de fiecare dată când mă gândesc la asta, mă ia panica. Dar totuși, apa este destul de adâncă încât să poată delfinii să se distreze, efectiv, să se plimbe de colo-colo. Și am găsit și 2 insule unde putem găsi delfini mult mai ușor și ne gândeam să mergem la un moment dat să îi căutăm. Dar deocamdată ne continuăm drumul către orașul nostru și ne vedem de acolo. Deci o să ne mișcăm super repede pentru că mi este foame și mâncarea asta arată mult prea bine. Ne-am luat caracatiță și squid. Cred că ne cam place squid-ul, că tot comandăm asta. Da, ceva așa rapid de ajuns, numai așa am ajuns, să așteptăm și noi să facă ora de check-in și apoi să plecăm să votăm. Da, să votăm. Și suntem într-un port super drăguț. Este plin de iahturi și diverse embarcațiuni. Yep. Și oamenii super drăguți și îmi place super mult și mi-e super foame și efectiv hai să mâncăm. Da, ne vedem. Pa! Ne-am îndeplinit misiunea cetățenului, așa. Gata, am votat. Buletinul meu e în buzunar. Da. Că cineva trebuie să ține telefonul. Este clar că am votat pro-european, pentru că vrem să continuăm să călătorim liber. Exact. Cred că putem să și spunem, votăm Nicușor Dan, 100%. Ce mai trebuie să le spunem? Cam atâta. Da, a durat 2 minute. Lăsăm la o parte drumul până aici. Da, a durat 2 minute votul, vreo 3 ore drumul. Da. Și na, asta e până la urmă, dacă chiar vrei să faci ceva și să-ți exercizezi sau nu, să-ți folosești dreptul, efectiv, dreptul, în favoarea ta, practic. Na. Deci, important e să vrei. Exact. Sau acum ne vedem de la traveling. Da, haideți să mergem să mai vedem ce e prin orașul ăsta frumos, pentru că acum gata, am scăpat de responsabilități și doar o să ne relaxăm și o să ne bucurăm de împrejurimi. Yeah. Ne-am cazat. Da, am ajuns la cazare. Este superb, efectiv. Uitați-vă ce priveliște avem. Exact, view de pe terasa noastră. Și cred că am putea să întoarcem camera de acum, să le arătăm locația, nu pe noi. Mă gândesc că ar fi mai... Adică te filmezi la interior, nu? Da. Da, haideți în cameră. Că ne filmezi pe noi. Stai, cea mai drăguță chestie asta, îmi place foarte mult. Așa se numește, Vanilla Loft. Cred că trebuie să descui acum. Nu cred. Nu cred.
Ok. Ok, we have a fail. Yeah. Deci avem aici inculpatul care ne-a încuiat afară. Efectiv. Nu am văzut că este un sistem de închidere. Sincer, am zis că mergem pe terasă, filmăm de acolo și da. Intrăm în apartament și pur și simplu am făcut asta. Nu m-am gândit nicio clipă că ușa e de hotel și se încuie singură. Da, și e foarte amuzant că gen și cheile de la mașină sunt înăuntru, apa este înăuntru, totul. Deci noi aici avem gentuța asta în care am o cremă și un balsam de buze. Dacă ne este te putem să consumăm balsamul de buze. Avem priveliștea. Am pus și cheile frumos în aia de cheie acolo înăuntru. Și ideea e că nu avem nici cum să ieșim din bloc, pentru că atașat chei de la apartament este cheia... De ieșit cred că putem să ieșim din interior. Nu, să intrăm înapoi, pardon. Putem să ieșim, dar nu putem să intrăm. Yeah. Deci da. Fain, se rezolvă. Am vorbit cu ownerii și au zis că o să vină ei. Da. Azi am fost puțin haotici. Da. Am mers la un restaurant overpriced. Fără să vrem neapărat. Da, pur și simplu. Și pe aia ne-am trezit. Opa, s-ar putea să fie cam... Cam cât noaptea de cazare de aici. Da, cam atât am plătit. Da. Dar cazarea este superbă. Asta merită. Chiar da. Asta este terasa, efectiv, balconul. Încă puțin și vă arătăm și vouă. Gata. Revenim din apartament. Am reușit să intrăm. Deci avem una bucată oglindă superbă aici. Ușă din lemn masiv. Tavanul din lemn masiv. Deci e foarte mult lemn. Pe scurt. Asta este baia. Bine, nu cred că este neapărat cea mai confortabilă pentru oamenii. Da, aici avem dușul, dar îmi place. Îmi place, e așa obscur. Poți să faci multe în duș. Aia zic că nu e tocmai potrivită pentru oameni înalți. Aici avem așa un mic chill zone. Aici avem un cuier. Avem bucătăria, care este dotată cu filtru de cafea, încă un aparat de cafea, toaster, kettle. Cred că avem și multe chestii ca să ne gătim. Frigider funcțional. Avem și aici o priveliște drăguță. De fapt, e cam asemănătoare cu cea de pe terasă. Păi da. Da. Viewpoint. Sea view, de fapt. Da, aici. Așa, aici este micul nostru living room și îmi place foarte mult. Cred că este cumva conceput să poți să vii și cu niște prieteni la o băută seara, știi? Chiar dacă ei nu rămân aici. Da, cred că seara putem să stăm să ne uităm la stele, da. Oh. Trebuie să-l lași în jos. Baby, de este că nu... Tu trebuie să faci. Ah. Hours later. Aici nu avem view. Nu, dar putem să ne uităm la stele de seară. Yeah. Superb. Și îmi place lumina. Cred că putem să facem și un photoshoot. Da. Aici este patul. Oh, și mai avem un balcon. Chiar e bun. E bun patul. Foarte bun patul. Nu? Bine, e așa bouncy un pic. Da. Da, cred că e bun. Și mai avem un balcon. Ah, da. Deci, practic, aia nu era terasa noastră. Era... Ba da, este. Bine, adică la modul că nu e doar a noastră. Că poate să intre și altcineva. Lasă că nu o să vină nimeni. Și aici avem încă o terasă. Un pic de Sibiu acolo, dacă vedeți. Wow! Uite munții! Unde? Ok. Da, drăguț. Da, deci cam asta este. Acum vreau să mă schimb și să mergem la apă, pentru că aici apa este mai caldă față de Corfu. Și da, ne vedem în costum de baie.
bună! Am revenit de la plaja noastră. Da, am ieșit să facem plajă. Când am fost pe plajă, soarele era în nori, acum, deci fix acum e soarele când am pornit filmarea. Da. Și am renunțat. Cine știe ce? La a face baie, Ați da. văzut mai devreme, să le pun eu. Da. Așa. Și acum suntem la vechea fortăreață Sfântul Nicolae, care e o Sfântul Gheorghe. Deci noi am decis în felul următor, că noi nu avem o memorie bună. Da. Adică suntem curioși de chestii, citim despre ele, că asta am făcut azi dimineață în feribot și până acum am uitat, l-auziți, da? Sfântul Nicolae. Așa că am și ChatGPT-ul deschis aici, cu câteva informații de bază despre loc. Fortăreața Sfântul Gheorghe din Preveza este o fortificație situată în orașul Preveza, pe coasta de vest a Greciei, la gura de vărsare a râului Acheron în Marea Ionică. A fost construită în secolul al XVII-lea de către venețieni, în perioada în care Republica Veneția stăpânea teritorii din zona de vest a Greciei. Aceasta avea rolul de a apăra orașul Preveza și de a controla zona strategică de la gura râului Acheron, care era importantă din punct de vedere comercial și militar. De-a lungul istoriei sale, fortăreața a fost controlată de mai multe puteri, inclusiv de otomani, care au preluat-o în secolul al XVIII-lea și au menținut-o sub stăpânirea lor până în perioada modernă. Și acum suntem aici și, sincer, e dezamăgitor faptul că este plin de gunoi, graffiti și, nu știu, o istorie lăsată în paragină. Da, și chiar cred că a fost o parte super importantă din istoria orașului. Nu mă așteptam la asta. Dar totuși păsărelele încă stau pe aici. Asta îmi place. Normal. Natura este plină. Am și trecut mai devreme printr-un parc de copaci foarte frumoși. Dar pe cameră nu arată la fel de bine. Cred că a fost ceva deținut doar pentru noi. Exact. Să coborâm, să mergem... Da, haide. Că am zis că vă mai arăt chestii de pe aici, dar nu prea avem ce. Da. Dar vă arătăm parcul. Ei, asta e cea mai frumoasă, că e parcul ăsta cu copaci ăștia. Da, practic asta ne-a făcut să urcăm. Da, exact. Pentru că... Uitați ce structuri frumoase, ce forme, ce culori. Vreau să facem o comparație, să vedeți eu care totuși sunt înaltă, nu știu, am 1,70, mă consider înaltă. Uitați-vă cât de mică sunt pe lângă copacul ăsta. Chiar că. Și azi veneam așa în sus acum. Și pe lângă tot zidul ăsta, furnici. Wow, e plin de furnici. Da. Dar da, sunt imense. Și e plin pe aici de copaci ăștia. Plin. Și noi doi aici, singuri coci prin lume. Da, chiar. Astăzi, când am fost la votare, ne-au întrebat doamnele: și turiști? Nu, ne-am mutat aici. Cum v-ați mutat aici? Well, cum se mută lumea. Sincer, am vrut să le întreb, dar voi cum v-ați mutat aici? Adică păreau foarte surprinse că noi, tineri fiind, am venit să locuim în Grecia. Chiar că. Uite ce frumos e palmierul ăsta. Da, este foarte zvelt. Exact. E și asta, uite, parcă de asta n-am mai văzut. Pare că seamănă cu palmierea de avem noi în curte la hotel, dar are altă culoare. Ca ăștia, vezi? Chiar sunt diferiți. Da, îmi plac foarte mult. Da, noi suntem oamenii care suntem uimiți de natură. Mai mult Ștefan, deci Ștefan chiar este, se oprește la fiecare copac. Uite peștișorul, uite copacul. Am văzut un șrimp mai devreme în apă. N-am putut să-l filmez că nu se vedea, dar iar îl vedeam noi cu ochiul liber. Hello! Am revenit de la un obiectiv turistic super interesant. Da. Este ceva din istorie, efectiv.
puțin restaurat acum de noi oamenii care doar venim și punem niște cărămizi. Da. Dar locația este superbă și am întrebat ChatGPT câteva chestii despre acest loc minunat și mă gândeam să vi le citesc în timp ce vă arătăm puțin din locul ăsta. Nicopolis, supranumit și orașul Victoriei, unde istoria și arta se împletesc sub soarele Greciei. La doar câțiva kilometri nord de Preveza se întinde Nicopolis, orașul fondat de Octavian Augustus în anul 29 înainte de Hristos, pentru a celebra victoria sa în bătălia de la Actium împotriva lui Marc Antoniu și Cleopatra. Așezat strategic între Marea Ionică și Golful Ambracian, orașul a devenit capitala provinciei Epirus Vetus și un important centru cultural și comercial al vremii. Ruinele impresionante ale Nicopolisului includ un teatru roman cu 77 de rânduri de scaune, un odeon, un acheduct de 50 de kilometri care aducea apă din râul Lurus și monumentul lui Augustus, decorat odinioară cu râmele navelor învinse ale Cleopatrei. În perioada creștină timpurie, orașul a cunoscut o renaștere spirituală, fiind împodobit cu basilici somptuoase și mozaicuri elaborate. Astăzi, Nicopolis oferă un cadru ideal pentru explorări artistice și fotografii fine art nude, unde trupul uman se contopește cu vestigiile antice, creând o punte între trecut și prezent. Și chiar îmi place să citesc povestioare de genul, nu știu, am simțit bine. Și acum mai rămâne să-l vizităm și după cum ați auzit la final, o să facem și niște artă aici, pentru că e păcat. Din secolul 30 de dinainte de Hristos, parcă? Da. Ai zis? 29. 29. Cum să nu facem așa ceva aici? Și haideți să vă arătăm pe viu acum, nu doar din zbor, cum se prezintă această capătoperă istorică. O, Doamne! Wow! Este super! Ce emoție simt să fiu aici! Ce energie, Doamne! Wow! M-a lăsat un pic fără cuvinte. Și pe mine. Știi, doar de acolo din față arăta foarte frumos, dar nu atât de... Dar odată ce ești aici, simți ceva special. Da, și e minunat. Foarte minunat. Încă îmi caut cuvinte. Și în același timp am văzut deja un cadru și eram acolo. Aici cu zidurile astea. Și cu wow, ce viu, Doamne! Deci credeam că am văzut totul când am zburat cu drona. Dar nu. Ok. Și dacă am început cu ultimul nivel, acum am coborât un pic să vedem ce avem și aici. Wow! Uite cadru. Da, chiar că. Uite, cu ochii în telefon nu... Da, chiar că, uite, cadru și cu tot cu... Da, ne scuzați, suntem aici pe cadre. Pe fotografii. Și aceste fotografii nu vor fi nud. Da, o să fie cu tematică antică. Și aici au. Eu vreau neapărat jos, la trepte. Ceea ce ți-am spus mai devreme, știi? Da. Hai să terminăm cu turul, ca să ne luăm o treabă de pe cap. Mă simt ca în Coloseum, doar că... Doar că Coloseum n-ai intrat. Da. Ce minunat. Mi-am amintit așa de chestie. Pe 15 august o să mergem la un teatru pe apă, pe mare, și o să fie genial. Deci keep an eye on our channel să vedeți cea mai tare chestie. N-am auzit niciodată de așa ceva. Da, și ne-a spus managerul nostru că efectiv toată insula merge acolo. Este o nebunie, toată lumea programează treaba asta. Abia așteaptă să se întâmple. Deci o să fie ceva extraordinar. Eu nu am mai văzut teatru pe apă
și mi se pare fascinant. So, yeah. O să fie sirene invitate. Just joking. Un ultim ochi aici. Deci. Și noi vă salutăm. Nu? Ți-ai vrut să mai zici ceva? Am crezut că ai oprit. Nu. Da, noi vă o salutăm. să începem procesul de creație, pentru că soarele începe să apună și avem nevoie de lumina aceea. Și cred că o să ne vedem mai târziu când mergem prin oraș. Da. Da. Când Bye. era... ok. Să vedem. Hello! Am revenit. Da, este ora 11 fără un sfert. Am fost, ne-am luat niște mâncare la pachet și prăjituri. Și bere. Da. Și am decis să ne facem o ciră romantică aici la noi pe terasă. Da. Cu o priveliște mișto și cu liniște. Pentru că a fost o zi mult prea agitată. Da. Și am făcut frumos. Am făcut de toate. Și acum vrem doar să enjoy ourselves. De asta am pornit și camera așa pe rapid, să nu Exact. ziceți că O nu să vă luăm vrei cu să noi. ne auziți mai nașpa, că nu avem microfoanele. Așa că... Ne vedem mâine. Da, să avem Scuze, poftă stau cu poftă, da. și ne vedem mâine. Bună dimineața! Bună dimineața! Este duminică. Astăzi este ultima noastră zi în Preveza. Da. Și am descoperit că ieri noi am găsit doar un loc din alte multe minunății de da. pe aici. Da. Fix acolo. Deci noi eram acolo și am făcut fotografii și aparent aici este Odeonul din Nicopole și mă gândeam încă o dată să vă citesc câteva lucruri despre acest loc pentru că este fascinant și o să vedeți niște imagini incredibile. Da. Este o construcție antică romană situată în situl arheologic al orașului Nicopole, în apropierea orașului modern Preveza. Odeonul era un teatru de dimensiuni mai mici, destinat în principal spectacolelor muzicale, recitalurilor de poezie, conferințelor și altor evenimente culturale. Spre deosebire de marile teatre în aer liber, odeoanele erau adesea acoperite, fiind potrivite pentru spectacole mai intime. A fost construit în perioada imperială romană, probabil în secolul I sau II după Hristos, și reflectă influența arhitecturii romane în regiune. Odeonul din Nicopole avea o structură semicirculară, cu gradene pentru spectatori, o scenă și, posibil, un acoperiș din lemn sau materiale ușoare. Capacitatea sa era mai redusă decât cea a teatrului mai mare din Nicopole, fiind destinat unui public mai restrâns. Este un exemplu remarcabil al răspândirii culturii și arhitecturii romane în provinciile Imperiului și un element cheie în înțelegerea vieții culturale din Nicopole în perioada romană. Deci cam atât a fost de aici. Am vizitat locațiile principale și cred că cele mai întregi, pentru că pe restul teritoriului mai găsești doar câteva bucăți de zid. Da. Noi ne-am lăsat mașina în parcare, n-am știut că ai acces cu mașina aici și nu mai vrem să ne deplasăm chiar până acolo, pentru că ar dura, cred că, undeva la 2 ore. Aparent, în extra sezon, de fapt out of season, că încă n-a început sezonul, ai intrarea gratis Și noi am la prins muzee. astăzi ultima zi. Ultima zi. În Da. 18 aprilie, nu? 18 mai, baby. În 18 mai. Da. Deci, bine de știut că dacă vrei să vizitezi, ai putea să vii poate în octombrie Da. sau în mai, până pe 18 mai. Dacă nu vrei să plătești intrările. Exact. Ceea ce mi se pare super ok, mai ales dacă nu ai un venit extraordinar de mare, să folosești toate resursele pe care le poți avea. Și aș vrea să adaug că cu toate că poți intra aici cu mașina, sincer aș recomanda să veniți pe jos, pentru că și noi am mers pe jos și am dat mai multe locuri frumoase, adică la zidul ăla unde poate cu mașina nu te-ai fi oprit, am dat de o coloană foarte frumoasă și am intrat în ea și tot Da. așa, adică cu Are mașina... alt impact, te simți mult mai mic atunci când Da. ești pe jos și o simți mult mai tare grandoarea locului. Da, și acum o să plecăm de aici, nu? Da, și mergem la următoarea locație. Care este superbă. Schimbăm peisajul total. Da, exact. Mergem în Antarctica. Da. Ok, gata.
am revenit de la următoarea locație. Suntem pe urmele sufletelor, într-un loc mistic și foarte bogat istoric, unde s-a născut mitologia greacă, antică. Atât, nu mai spune. Ok, le zicem mai târziu. Da, exact, să ajungem acolo. Voiam să vă arătăm traseul. Da. Este chiar prin munte. Ștefan nu a luat spray-ul pentru urși. Sunt un pic stresată. You don't have to be. Este superb, efectiv. Cred că trebuie să coborâm pe aici. Îmi place foarte mult combinația de munți și de ape de aici. Și ce foarte munți! interesantă. Da, exact. Uite ce mică e ea pe lângă asta. Foarte frumos. Și jos acolo găsim legenda. Ăsta din spate, cred că e drumul spre viewpoint. Și noi am vrea să ajungem jos, nu la viewpoint. Ok. Nu? Da. Da, pe trebuie să coborâm exact pe unde ai arătat tu. Eu sunt aranjată pentru că să facem poze. De obicei nu merg chiar așa pe munte. Sunt și în rochiță. Rochița e pentru că n-am ceva mai bun pentru apa care să ne ajungă până undeva. Nu mai spun. See you from there. Ce frumos e! Da, e foarte frumos așa de piatră prin munte. Copac frumos. Wow! Look! Wow, chiar că wow. Ferigi! Ferigi mari. Și multe! Este un cuplu. Putem să mergem în stânga sau putem să mai mergem mult mai încolo? Raiul liberulelor. Serios! Uite ce zboară toate! Cred că pe aici începe să se micșoreze, să știi. Și acum să prind pe vlog direct cum pici și apa. Achelion. Cred că era o idee bună să... Să ce? Trust me, ok, doar că e foarte puternică. Ce? E foarte puternică. Wow! Haide, babe! Încet! You did it, girl! Bună din nou! Am ajuns la locul de unde izvorăște misterul, unul dintre ele, da. că mai sunt multe, cum se vede râul e foarte mare. Și am vrea să vă spunem și o mică povestioară despre treaba asta. Și înainte de asta să vă și spunem că ar trebui să rămâneți în continuare cu noi, pentru că nu mai există drum fără apă. Da. Așa că vom merge până la celelalte surse ale izvoarelor pe jos prin apa asta super puternică și e super palpitant. Și sunt multe libelule pe drum. Da. E mișto. Așa că o să citesc în timp ce Ștefan o să ne arate izvorăște de acolo, de aici, direct. Nu? De sub munte, efectiv. Ok. Mitologia și natura se întâlnesc. Acheron Springs, din nord-vestul Greciei, în regiunea Epirus. Acheronul nu este doar un râu.
în mitologia greacă, era unul dintre cele 5 râuri ale Infernului, o cale pe care sufletele o traversau în drumul lor spre Hades. Se spunea că aici Caron, luntrașul umbrelor, își conducea barca tăcută pe apele întunecate, cerând o monedă pentru trecere. Dar în realitate, Acheron Springs este o oază de viață. Apele izvorăsc reci și cristaline din munți, printre stânci abrupte și păduri luxuriante. Locul e o combinație rară între mister și seninătate. Natura pare să-și amintească poveștile străvechi, dar le reinterpretează într-o lumină pură, turcoaz. Turcoaz e culoarea mea preferată. Deci e clar de ce, da? Pe lângă frumusețea naturală, zona oferă trasee de hiking prin chei spectaculoase, practic unde suntem noi, zone de not în ape limpezi ca sticla și chiar plimbări cu caiacul prin peisaje sălbatice. Fiecare pas aici e o meditație, o călătorie între două lumi, între mit și realitate. Cam asta este scurta povestire despre acest loc. Eu am rămas șocat când am aflat istoria și... Da, el nu era atât de fascinat până nu a ajuns aici, a înțeles și povestea din spate a locației. Și sincer chiar se simte că e puternic, energetic. Da. Și abia aștept să acumulăm cât mai multă energie de aici. Cred că atunci când o să ne dezbrăcăm și o să ne conectăm exclusiv cu pielea, cu elementele din natură, atunci o să simțim... O să se întâmplă energia. Da. Ia. Bun, deci haideți ne în vedem... continuare cu noi. Da. Să nu intri acolo. Dreapta. Știu. E foarte de jos, nu-i așa? Așa pare, da. Am revenit după 2 ore, 3 ore. De stat la izvoare, am făcut și o mică băiță. Și poze, am făcut poze superbe. Nu am reușit să avansăm foarte mult, noi fizic, dar am avansat cu drona și o să lăsăm câteva imagini după. O să găsiți pe contul nostru de Instagram poze foarte blană, o să se posteze în curând. Și acum mergem spre mașină, poate apucăm să mergem să mâncăm ceva și apoi trebuie să fim în port. Că am cam întârziat. Avem un feribot de prins la 8:30 și apoi să mergem acasă și să ne pregătim că mâine avem treabă de la 7 dimineața ca să ne facem actele. The last thing, da. last step. Hai să le mai povestim așa pe drum. Ultimul pas pentru finalizarea actelor de muncă, pentru că începe sezonul în 8 zile, 9 zile. În 9 zile deschidem hotelul. Da, hotelul nostru personal, dacă nu v-ați prins. Da, și ne-am întâlnit cu turiști. Au fost niște oameni mai curajoși care au avansat spre izvorul izvoarelor, dar ei au notat, adică au intrat cu totul în apă și ne-au spus că putem să mergem, dar să notăm. Așa cum ziceam, am întrebat pe una dintre turistele respective cum e apa mai încolo și a zis că au notat efectiv că e mai sus de buric. Da. Da, curajos, ce să zic. Noi n-am vrut să ne pice vreo piatră în cap sau ceva. Bine, noi am avut și ghinionul că fix atunci când treceam printr-o zonă mai strântă să înceapă să cadă chestii. Da, și am zis ok. Da, maybe ăla e un semn. Da, apa este foarte puternică, pietrele sunt foarte dureroase. Dacă nu ești obișnuit să mergi desculți pe pietre, spre exemplu eu care m-am dezobișnuit de chestia asta, simți o durere destul de puternică și recomand să-ți iei cipici de ea, de la Decathlon. Nu știu, sunt vreo 40 de lei perechea. Ce? De ea de nisip, am zis. Da. Da. Și vorbeam și despre vibe-ul pe care l-am avut aici. Da, se simte, nu știu, istoria locului, poate și din cauza că am citit înainte. Da. Dar e unic, chiar e unic, se merită să vii aici și să stai un pic în natură, nu doar să vii, să faci poze și să pleci. Da, și cel mai tare este faptul că aici sunt mulți fluturi galbeni,
și libelule albastre. Nu știu, mie mi s-a părut super interesantă chestia asta. Și zburau continuu. Și pe angel roșii. Da. Și ne gândeam noi așa că poate ar fi spiritele despre care se tot vorbește în istorie din această zonă. Da, sunice, n-am mai văzut niciodată fluturi așa galbeni, care oricum nu le place să stea la cameră. N-am prins niciunul pe cameră. Da, exact. Libelulele, în schimb, sunt foarte prietenoase. Da, mi s-a așezat una pe mâină la un moment dat. Și ultima priveliște. Și noi vă lăsăm, ne vedem din port, poate. Hello! Am revenit din port. Am condus până aici, cred că o oră de la izvoare și ne-am luat ceva de mâncare la pachet, bineînțeles. Ne-am luat niște fripturi de porc, cartofi prăjiți și salată și tzatziki. Tzatziki era, nu? Da. Și ne-am găsit un loc drăguț unde să stăm să mâncăm. Da. Și nu știu, dacă mai avem ceva să le spunem, cred că ăsta a fost tot episodul. Da, cam asta a fost tot episodul de weekendul ăsta. Da. Am călătorit mult, am văzut multe chestii frumoase. Am trăit o săptămână în 2 zile. Da. Și am trăit experiențe frumoase, adică energiile pe care le-am acumulat din locurile astea, mie unul parcă mi-a schimbat un pic perspectiva în viață. Mie mi-au dat, nu știu, un vibe foarte bun și mă simt mult mai calmă. Și bine, acum sunt și foarte obosită, dar nu știu, sunt mult mai motivată legat de ce urmează. Și parcă sunt mai motivat să încep, nu știu, o să încep mai în forță sezonul. Da, exact. Ne-am reîncărcat bateriile. Da. Și acum cred că putem să oprim, că deja se uită oamenii la noi și mă simt ciudat. Ok. Deci, cam asta a fost episodul. Mulțumim, ne vedem la următorul. V-ați uitat și la ăsta. Da. Și urmăriți-ne pe Instagram că avem și fotografii și multe alte chestii frumoase. Chestii artistice frumoase și... Exact. Mulțumim. Bye. Bye.